Da, da, da. Hai. Uite, viteză și-a luat coaie! Mamă, vezi cum te pun pula mea! Mamă, dracu, stai să... Auzi ce viteză iau? Tu stai sus coaie, stai numai pe el! Hei, aceea e la munte iarna! Da, da, da. La munte tineretului. La muntele tineretului. La muntele Sinai! Ăsta are 2000 de metri mult pe ăsta. Hai că și acolo găsești mai multe pungi. Stai la ProTV. Mamă, nu că mi-au crușvin cu aia. Seara asta vin mai devreme, dar seara. Pe la 5 așa cred că vin. Ai auzit? Da. Frumos. Coaie, nu sunt car. Vezi cum îl pui cu aia? Să n-atingi pe jos de rog, frate, cu nimica. Ce să ne ating? Pe jos. Să stai decât pe celofan, atât. Știi cum te duci și să te speri în pula mea. Stai decât pe celofan. Bă, ce... Stai decât nu vrem ce ale jos. Nu vrem ce ale jos, nu vrem ce ale. Stai și uite să iei. Să faci tu pe ăla, stai. Ai văzut ce uite să iei cu aia? Bă, ce ceva să...